Spitalul de pneumoftiziologie din Baia Mare tratează majoritatea pacienților în regim de spitalizare de zi. Există însă și pacienți care necesită spitalizare continuă, dar numărul acestora nu constituie îngrijorare, spune directorul medical Cristina Cucu. Politica spitalului nostru de a evita spitalizările continue atunci când nu sunt absolut necesare. Ca atare, pacienții care pot să fie tratați în spitalizarea de zi sunt tratați în această formă de asistență medicală. Numărul lor este în trendul așteptat în lunile de iarnă, când crește numărul pacienților care se adresează către spitalul nostru, fără cazuri grave, fără probleme deosebite. Din pacienții care se prezintă la Spitalul de Pneumoftiziologie în fiecare zi se fac în medie 25-30 de internări la serviciul de spitalizare de zi. Acești pacienți urmează tratamentul inițial și evaluarea inițială în spitalul nostru. O parte dintre ei sunt tratați în cadrul serviciului de spitalizare de zi, iar altă parte se tratează la domiciliu în funcție de starea și diagnosticul care este pus de către medicii care îi examinează. Spitalizarea continuă reprezintă acordarea asistenței medicale pacienților care nu pot fi tratați în ambulatoriu în regim de boli cronice. Ambulatoriul de specialitate are o durată de spitalizare de 12 zile. Afecțiunile acute au o durată de spitalizare de maxim 10 zile. Pe durata spitalizării, pacientul primește îngrijire medicală corespunzătoare afecțiunii sale, investigații specifice, tratament medical adecvat.